Astăzi suntem cu OG, adică cu prietenul meu, Gnarpi, știți? Știi tu? Și astăzi o să trolăm oameni, adică o să mărăm niște oameni. Așa. Acum o să stau și o să beau bere cu cineva. Ce faci? Iuria, frate. Da. Iuria, frate. Stai puțin. Fac mewing! Mewing! Stai, Anabel, imediat. Ia uite ce-l bate pe ăsta. Ok, trebuie să folosesc asta, mașina. Aoleu, ce a făcut la asta? O să trebuiască să te omor. Satoru Gojo. Sau cum, doamne? Da, îl cheamă Satoru Gojo. Aoleu, ce, doamne, s-a întâmplat? Bă, Anabel, ai văzut aia? Nimica. S-a întâmplat ceva aici, a explodat. Aoleu. Pentru asta o să te omor. Boing, boing, boing. Win drop. Timpul să trolăm. Ești pregătit să fii trolat, copile? Mă rog, ce, doamne e? Adult. Bebel. Bebel cum se joacă? Mă rog. Aoleu. Dacă de 5 ani și se joacă. Aoleu. Ce lag am. Bravo. Bă, Vladi. Acum tot sunt pe tata. Bro.